Dragostea e ca o vrajă și în suflet ea pătrunde. Inima nu cugetează și iubirea-i pretutindeni. Dragostea e ca o vrajă și în suflet ea pătrunde. Inima nu cugetează și iubirea-i pretutindeni. Ce s-ar face inima dacă n-ar iubi așa? Ce s-ar face sufletul ar fi pustit de acum? Ce s-ar face inima dacă n-ar iubi așa? Ce s-ar face sufletul ar fi pustit de acum? Dragostea e ca o vrajă și în suflet ea pătrunde. Inima nu cugetează și iubirea e oriunde. Dragostea e ca o vrajă și în suflet ea pătrunde. Inima nu cugetează și iubirea e oriunde. Cu drag.